ziua! Numele meu este Rotaru Mihaela și sunt angajată EduFarm, consilier vânzări la LeaseMaster, după cum vedeți în spatele meu. LeaseMaster a apărut în 2018 în Brăila. LeaseMaster este o mobilă din lemn de stejar, elegantă, frumoasă, care poate fi accesorizată în orice fel de dormitor. Haideți să-ți arăt aici, în partea aceasta a standului nostru, un pat care se numește Santorini. Este o colecție nouă la LeaseMaster. Este un pat pretențios, minimalist, cu o textură foarte, foarte fină, moale la atingere, cu o gustă detașabilă care este pe scai, se poate da la o parte, se poate duce la spălătorie, poate fi spălată foarte ușor. Este un pat elegant pentru camera de dormitor, care poate fi accesorizat cu orice fel de noptieră, măsuță. Se poate dormi foarte, foarte bine pe el, relaxant. În gama LeaseMaster găsiți patul acesta Santorini. În partea din față avem o băncuță. Băncuța se numește și ea la fel Santorini, pentru că este o colecție, puful, băncuța, ce poate fi accesorizat în camera de dormitor. Acestea fiind spuse, LeaseMaster are o gamă largă de produse care pot fi accesorizate fiecare cum dorește. Avem un șifonier foarte deosebit cu un sistem de lumini care poate fi configurat în funcție de cerințele clientului. În interior poate avea rafturi, are niște sertare din sticlă cu sistem soft close la sertare, o bară pentru depozitarea cămășilor, tricourilor și cum mai dorește clientul să le depoziteze. În partea din stânga aici avem o masă de toaletă M4200. Este o masă specială creată pentru doamne, cu câteva răftulețe în partea din stânga pentru a-și depozita un parfum, o trusă de machiaj, accesorizată cu un puf foarte, foarte comod. Un puf care se numește și el la rândul lui Santorini. După care avem aici în partea din stânga o canapea, marca Blest, tot din Ucraina, firma aflându-se în zona Kiev. O canapea extensibilă în două locuri, fără ladă de depozitare, cu un material În partea din dreapta avem o vitrină bar, în ei o vitrină foarte elegantă. Aici avem în partea de sus un raft special pentru pahare, aici în partea de jos un raft special pentru farfurii, iar în partea de jos putem așeza sticlele de vin, de whisky. Poate fi realizată în culoarea natur sau alte culori. Avem aici o masă de toaletă nouă în gama LeaseMaster. Este o comodă multifuncțională care are un sertar special creat pentru doamne, unde se pot pune toate accesoriile. După care, în partea de sus, avem aici un blat special creat pentru doamne și domnișoare, unde își pot realiza un make-up perfect din lemn masiv de stejar, finisată, cu un lichid pe bază de apă, non-toxic, special pentru oamenii care pot avea diferite probleme de sănătate, alergii, azi, se închide frumos. În partea din mijloc a standului nostru, de la standul din Romexpo, avem o frumoasă masă de living, se numește masa Formia, este integral realizată din lemn masiv de stejar, este extensibilă,
dimensiunea 1200 cu 1200, iar în momentul extensiei se extinde cu încă 350, având un total de 1650. Avem aici un scaun, M5600 se numește el, cu o tapiserie special creată pentru zona de bucătărie, pentru a nu se murdări foarte ușor, se poate șterge foarte ușor cu laveta umedă, se pot folosi diferite materiale, nuanțe, având un design foarte frumos. În partea din stânga a standului nostru avem un frumos lampadar, spunem noi lampadar. Este creat special pentru camera de living, o decorațiune frumoasă, elegantă, finuță.